What are the conventional treatments for prostate cancer? Care sunt tratamentele convenționale pentru cancerul la prostată? I'm going to look at the very bottom of this where it says treatments. Ne uităm chiar penultimul rând unde scrie tratamente. Treatments for prostate cancer can likewise affect surrounding tissues, causing incontinence, rectal inflammation, impotence, or other effects. Tratamentele pentru cancerul de prostată pot de asemenea afecta și țesuturile din prejur, producând incontinență, inflamare rectală, impotență și alte probleme. In the case of prostate cancer, the radiation beams must pass through the skin, the bladder, and the rectum on the way to the prostate gland. And once they reach the gland, they encounter normal prostate cells and the nerves that control penile erections. În cazul cancerului de prostată, razele sau lumina radiației trebuie să treacă prin piele, prin vezica urinară și rect, până să ajungă la prostată. Și de îndată ce ajung la prostată, acestea întâlnesc celulele prostatice normale și nervii care controlează erecția penilă. So I want to make sure we understand this. Vreau să mă asigur că înțelegem. If you are going to have radiation therapy for your prostate cancer, Dacă recurgi la terapie cu radiații pentru cancerul de prostată, that radiation, acea radiație, in order to get to the prostate, pentru a ajunge la prostată, to kill the cancer cells in the prostate gland, pentru a ucide celulele canceroase din prostată, that radiation is also going to touch other cells that don't have cancer. radiațiile vor atinge și alte celule care nu au cancer. So it's going to end up damaging even good prostate cells. Și va ajunge să facă rău și celulelor prostatice bune. And also the nerves around that causes a man to have an erection. Și de asemenea nervii din prejur care fac ca bărbatul să poată avea o erecție. This is why many times men who go through radiation therapy if they have prostate cancer, De aceea de multe ori pacienții sau bărbații care recurg la terapia cu radiații pentru cancer de prostată have problems getting an erection afterwards. au probleme în a menține o erecție după aceea. Damage to these tissues can lead to the complications that often accompany radiation treatment for prostate cancer, including bladder problems, rectal leakage or bleeding, and difficulty with erections. Problemele create acestor țesuturi pot duce la complicații care adesea însoțesc tratamentul cu radiații pentru cancerul de prostată, inclusiv probleme la vezica urinară, scurgere rectale sau sângerare rectală și dificultăți cu erecția. How effective is modern radiation treatment of prostate cancer? Cât de eficient este tratamentul modern cu radiații pentru cancerul de prostată? With modern technology, radiation therapy can give more radiation dose directly to the prostate than to surrounding healthy tissues. Cu tehnologia modernă, terapia cu radiații poate da mai multe sau radia mai mult, o doză mai mare de radiații direct pe prostată decât pe țesutul sănătos înconjurător. So they do have technology now Acum există tehnologie that can try to only touch the prostate. prin care se încearcă să se atingă doar prostata. Let's look. Now, what happens during radiation therapy? Ce se întâmplă în timpul terapiei cu radiații? Radiation is a energy carried by waves or a stream of particles. Radiația este o energie purtată de valuri sau de unde de particule. When radiation is used at high doses, many times those used for X-ray imaging exams, it can destroy abnormal cells that cause cancer and other illnesses. Adesea când radiația este folosită în doze mai înalte,
De multe ori, cele folosite pentru imagistică cu radiografie imagistică poate distruge celulele anormale care produc acest cancer și alte boli. So radiation can kill cancer cells, Deci radiația poate ucide celulele canceroase, but the problem is it kills any cells it touch. dar problema este că atinge orice celulă distruge orice celulă pe care o atinge. Now, there's a new technology they have. Another technology they have. O altă tehnologie pe care o folosesc, It's called proton therapy. terapie cu proton. It's a new way to deliver radiation to tumors using tiny subatomic particles or protons instead of the photons using conventional radiation treatment. Terapia cu proton este o nouă metodă de a aplica radiații înspre tumoare folosind particule sau protoni foarte mici, subatomici, în locul fotonilor folosiți în tratamentul convențional cu radiații. Proton therapy uses new technology to accelerate atoms to 93,000 miles per second, separating the protons from the atom. Terapia cu proton folosește o tehnologie nouă pentru a accelera atomii la 93 de mile per secundă, separând protonii de atom. While moving at this high speed, the particles are fired right at the patient's tumor. Deplasându-se cu o viteză atât de rapidă, particulele sunt îndreptate, direcționate direct înspre tumoarea pacientului. These charged particles deliver a very high dose of radiation to the cancer, but release very little radiation to normal tissue in their path. Aceste particule încărcate electric au o doză foarte crescută de radiații, trimit o doză crescută de radiații cancerului, dar elimină sau radiază foarte puțin țesutul normal de pe parcurs. In theory, this approach minimizes damage to healthy organs and structures surrounding the cancer. În teorie, această abordare minimizează sau micșorează leziunile produse organelor sănătoase și structurilor sănătoase din jurul cancerului. This is how it looks. Și cam așa arată. This is the difference between the proton therapy and the traditional photon radiation. Aceasta este diferența dintre terapia cu protoni și radiația tradițională. So in the conventional way, the radiation enters into the body. Prin tratamentul convențional, radiația intră în organism, and it hits the tumor, ajunge la tumoare, but it hits all this around it. Dar de asemenea atinge și ajunge și la organele, țesuturile din prejur. And the proton therapy, această terapie cu protoni, it goes right at the tumor and doesn't go past it. Este direcționată înspre tumoare și nu trece mai încolo de ea. So it's a little bit better. Este puțin mai bine. Proton therapy has been proven beneficial for tumors surrounded by sensitive structures such as the eye, brain, and spinal cord, where the potential for radiation damage is very high. Terapia cu protoni s-a dovedit a fi foarte benefică pentru tumorile care sunt în jurul structurilor mai sensibile, cum ar fi ochiul, creierul, coloana, unde potențialul de a se produce un rău datorat radiațiilor este foarte mare. Proton therapy also offers a distinct benefit in many childhood cancers due to the high risk of long-term side effects in children who receive standard radiation treatment. Terapia cu proton de asemenea oferă beneficii distincte la multe cancere de la copii datorită riscului crescut al efectelor secundare pe termen lung văzute la copiii care primesc sau cărora li se aplică un tratament standard cu radiații. In contrast, most studies of proton therapy for prostate cancer suggest that this new approach may be just as good as standard photon radiation treatment at controlling the growth and the spread of cancer, but there is no evidence that proton treatment does a better job of curing the cancer. În contrast, majoritatea studiilor făcute pe terapia cu proton pentru cancerul la prostată sugerează că această abordare nouă poate fi la fel de bună ca
tratamentul standard de radiație cu fotoni în controlarea creșterii, dezvoltării și răspândirii cancerului, dar nu există nicio dovadă că tratamentul cu protoni ar funcționa mai bine în vindecarea cancerului. And in spite of the theory that protons cause less damage to normal tissue, there is at present no convincing evidence that urinary or bladder problems, gastrointestinal or rectal leakage or bleeding, or sexual erectile dysfunction, complication rates are lower following proton therapy. A few studies suggest that rates of some side effects might even be higher. În ciuda teoriei că protonii produc mai puține leziuni țesutului normal, în prezent nu există nicio dovadă convingătoare că complicațiile urinare, cum ar fi problemele la vezica urinară, complicațiile gastrointestinale, scurgeri rectale și sângerare rectală sau complicațiile sexuale, disfuncție erectilă, ratele acestor complicații ar fi mai scăzute în urma terapiei cu protoni. Câteva studii sugerează că numărul sau mai multe efecte secundare pot fi chiar mai mari prin această terapie. Now, what is cryoablation? Crioablația. Ce este crioablația? Cryoablation for prostate cancer involves cryoablation. Is that what you're saying? I'm pronouncing it wrong. Sorry. Cryoablation for prostate cancer involves the controlled freezing of the prostate gland in order to destroy cancerous cells. Crioablația pentru cancerul de prostată implică înghețarea controlată a prostatei pentru a distruge celulele canceroase. Cryoablation, however, is not cancer specific, and the treatment will kill all of the cells that are in the targeted area. Totuși, crioablația nu este specifică sau nu este direcționată direct înspre cancer și acest tratament va distruge de asemenea și celulele care sunt în zona țintită. The damage caused by freezing occurs at several levels: molecular, cellular, and whole tissue structure. Leziunile produse de această înghețare apar la mai multe niveluri. Nivel molecular, celular și în toată structura țesutului. Okay. Now, another one is, what is a radioactive seed implant procedure? Ce este procedura de radioactivă de implantare a seminței? Permanent radioactive seed implants are a form of radiation therapy for prostate cancer. Implanturile radioactive permanente cu sămânță sunt o formă de terapie cu radiații pentru cancerul de prostată. Now, I know I'm going to pronounce this word wrong, so I'm not even going to try it. Știu că voi pronunța cuvântul greșit, așa că nici nu voi încerca brahiterapie. It actually describes internal radiation therapy. Acesta de fapt descrie terapia cu radiații internă. During the procedure, radioactive seeds are implanted into the prostate gland using ultrasound guidance. În timpul acestor proceduri sunt implantate semințe radioactive în prostată folosind ultrasunetele. The number of seeds and where they are placed is determined by a computer-generated treatment plan tailored for each patient. Numărul de semințe și locul în care acestea sunt poziționate este determinat de un plan de tratament generat pe calculator, creat special pentru fiecare pacient. About 100 seeds are commonly implanted. În mod obișnuit sunt implantate în jur de 100 de semințe. Now, the implants remain in place permanently Aceste implanturi rămân acolo permanent and become biologically inert after about 10 months. și devin inactive biologic după aproximativ 10 luni. This technique allows a high dosage of radiation to be delivered to the prostate with limited damage to surrounding tissues. Această tehnică permite expunerea la o doză mare de radiații
înspre prostată cu leziuni sau cu leziuni limitate la țesuturile înconjurătoare. Compared to external radiation, which requires 7 to 7.5 weeks of daily treatments, convenience is a major advantage of this treatment option because it is a single outpatient procedure. În comparație cu radiația externă, această procedură necesită doar 7 săptămâni și jumătate de... Nu, în comparație cu radiația externă, care necesită 7 săptămâni sau 7 săptămâni și jumătate de tratamente zilnice, conveniența este un avantaj major în acest tratament, deoarece este o procedură singulară și nu este nevoie de internare. If I choose surgery, will radiation treatment still be required? Dacă aleg operația, mai este nevoie și de tratare cu radiații? If your surgery is incomplete, Dacă operația este incompletă, meaning that some cancer still remains, însemnând că încă a rămas cancer, additional radiation therapy within 3 to 6 months can prevent reoccurrence in many men. o terapie cu radiații adiționale pe o durată de 3-6 luni poate preveni reapariția bolii la mulți bărbați. You will want to discuss this option with your physician team. Și ar fi indicat să discuți despre această opțiune cu echipa de medici. Now, let's look at this. What are possible side effects of radiation therapy? Care sunt unele efecte secundare posibile ale terapiei cu radiații? As radiation treatment progresses, Pe măsură ce tratamentul cu radiații progresează, it may cause patients to become tired. poate produce oboseală la pacient. Resting is important, Odihna este importantă, but doctors usually advise patients to try to stay active as they can. dar de obicei medicii îi sfătuiesc pe pacient să rămână cât pot de activi. Patients may have diarrhea or frequent and uncomfortable urination. Pacientul poate experimenta diaree sau urinare frecventă sau cu probleme. In addition, when patients receive external radiation therapy, it is common for the skin in the treated area to become dry. În plus, atunci când pacienților li se aplică terapia cu radiații externă, este foarte des întâlnită uscarea pielii în zona respectivă. Redness or tenderness is usual. Roșeață, You're right, it's usual. roșeață sau sensibilitatea este neobișnuită. Radiation therapy can also cause hair loss in the pelvic area. Terapia cu radiații de asemenea poate produce sau cauza pierderea părului în zona pelvică. The loss may be temporary or permanent depending on the amount of radiation used. Această pierdere poate fi temporară sau permanentă în funcție de cantitatea de radiații folosită. Radiation therapy, either external radiation or seed implant, Terapia cu radiații, fie radiații externe sau implant de semințe, causes impotence in some men. produce impotență la unii bărbați. The rate of impotence is similar to patients who undergo nerve-sparing prostatectomy. Nerve-sparing prostatectomy. Rata impotenței este asemănătoare la pacienții care recurg la prostatectomie, care lezează nervul. There is also a slight risk that bladder or rectal problems may occur with either type of radiation. De asemenea, este un ușor risc există riscul ca să apară probleme cu vezica urinară sau probleme rectale dacă se folosește oricare din aceste tipuri de radiații. If this occurs, it usually presents itself 1 to 3 years after radiation therapy. Dacă apar aceste probleme, sunt prezente în primul sau în următorii 3 ani după terapia cu radiații. Now, depending on the PSA level and the stage of the cancer, hormones may be used in addition to radiation therapy to help control the cancer. În funcție de nivelul PSA-ului și stadiul cancerului, se pot folosi hormoni pe lângă radiații pentru a controla cancerul.
I'm going to summarize this. After the procedures are done, După ce se fac aceste proceduri, the patients may not know if they are cured or not. pacientul poate nu știe dacă este vindecat sau nu. It could take a long time before the doctors would be able to know that. Poate va fi nevoie de mai mult timp înainte ca medicul să se poată pronunța, să știe dacă este vindecat sau nu. Now let's look at this. New England Journal of Medicine. New England Journal of Medicine. A study about the side effects of prostate cancer therapy could help men select the best way to fight their disease, doctors say. Doctorii spun că un studiu despre efectele secundare ale terapiei în cancerul de prostată i-ar putea ajuta pe bărbați să aleagă cea mai bună metodă de a lupta împotriva bolii. Doctors found that each of the three main types of therapy, surgery, radiation, radioactive seed implant, cause different problems. Doctorii au descoperit că fiecare dintre aceste trei tipuri de terapii, operație, radiație și implant cu semânță radioactivă, poate provoca diverse probleme. Sexual function suffered the most after treatment. Funcția sexuală a avut cel mai mult de suferit după tratament. Although surgery caused the greatest damage. Deși operația a fost cea care a produs cele mai multe leziuni. Bowel problems were greatest after radiation. Problemele la intestine au fost mai mari după radiații. Urinary irritation was worse after radioactive seeds. Iritarea urinară a fost mai rea după semințele radioactive. Now these are the side effects of the surgery, prostate surgery side effects, before the surgery and 2 years after the surgery. Acestea sunt efectele secundare ale operației la prostată, înainte de operație și la 2 ani după operație. So, before the surgery, Înainte de operație, the men had sexual problems and it went up to 12% more sexual problems than they had before the surgery. Numărul sau procentul de probleme sexuale a crescut cu 12% după operație. 2 years after the surgery, they had 43% sexual problems. Problemele sexuale au crescut cu 43% la 2 ani după operație. 11% of urinary problems went up before the surgery. I don't understand. You don't understand? Okay, before they had the surgery, Yeah. their urinary problems was about 11%. But 2 years after, it went down to 7%. Înainte de operație, problemele urinare erau la 11%. Let me say this. La 11% din pacienți. We can sum it up to make it easier. There were differences in their problems before and after the surgery. Erau diferențe în problemele observate înainte și după operație. Differences in sexual problems, Diferențe în privința problemelor sexuale, urinary problems, problemelor urinare and bowel problems. și a problemelor la intestine. The same thing with the radiation, Același lucru și în cazul radiației. and the same thing with the radioactive seeds. Același lucru și în cazul semințelor radioactive. Now let's move here. Let me move on a little bit. I want to get to a certain place here. Here I want to get to this here. What can we do for prostate problems, including prostate cancer? Ce putem face dacă avem probleme la prostată, inclusiv cancer la prostată? We saw what everybody else does. Am văzut ce fac toți ceilalți, ce tratamente fac. Now let's see what we can do. Acum să vedem ce putem face noi. All right. What is urinary tract infection? Ce este o infecție a tractului urinar? The urinary tract is comprised of the kidneys, ureters, bladder, and urethra. Tractul urinar este alcătuit din rinic, uretră, vezica urinară și ureteră, vezica urinară și uretră. A urinary tract infection is an infection caused by pathogenic organisms. Go ahead. O infecție a tractului urinar este o infecție cauzată de organisme patogene, For example, bacteria, fungi, or parasites. de exemplu bacterii, fungi sau paraziți, And any of the structures that comprise the urinary tract. în oricare din structurile cuprinse care fac parte din tractul urinar. So how do we
fix this? Cum rezolvăm această problemă? Let's look. Să Well, vedem. you see what she's drinking? Vedeți ce bea fata de aici? Anybody know what that is? Știe cineva ce este? Cranberries. Cranberry juice, that's right. Suc de merișoare. Cranberry juice fights urinary tract infections quickly. Sucul de merișoare luptă împotriva infecțiilor tractului urinar foarte repede. Studies show cranberry juice works against bacteria within 8 hours. Studiile arată că sucul de merișoare acționează împotriva bacteriei în doar 8 ore. In this study, it shows that cranberry juice actually fights the bacteria that causes E. coli. Și acest studiu arată chiar că sucul de merișoare luptă și împotriva bacteriei E. coli. And I can give you I want to make sure we get through this, but if you need the information, I can give it to you. Dacă aveți nevoie de informații, vă pot da prezentarea. Acum mergem mai rapid ca să terminăm. And it tells you how the cranberry juice works. Și aici ne explică cum acționează sucul de merișoare. If E. coli is able to connect with other bacteria, such as the bacteria found in the urinary tract, it forms a layer or biofilm. Dacă E. coli reușește să intre în legătură cu alte bacterii, cum ar fi bacteria găsită în tractul urinar, astfel se formează un strat sau un biofilm. This allows the bacteria to multiply and produce an infection. Aceasta permite bacteriei să se înmulțească și să producă o infecție. But cranberry juice seems to break this thing apart. Dar sucul de merișoare pare să descompună această legătură, So the E. coli cannot connect to the bacteria. pentru ca E. coli să nu mai poată intra în legătură cu bacteria. It's absolutely amazing. E uimitor. A number of controlled clinical trials, these are carefully designed and conducted scientific studies done in humans, have concluded that cranberry juice really is effective for preventing urinary tract infections. Mai multe studii clinice controlate, acestea sunt studii clinice științifice făcute pe oameni, atent selecționate și realizate. Aceste studii au ajuns la concluzia că sucul de merișoare chiar este eficient în prevenirea infecțiilor tractului urinar. And this works for men and women. Și acest tratament este bun la femei și la bărbați. Because more women have urinary tract infections than men. Pentru că mai multe femei au infecții urinare decât bărbații. Now let's look at this now. Buchu and corn silk helps with inflammation and infections. Buciu, planta aceasta buciu și mătasea de porumb ajută în lupta împotriva inflamației și a infecțiilor. And it helps in urination. Ajută și la urinare. Mix a half of cup of buchu, Se amestecă jumătate de cană de buciu, 1 cup of corn silk. o cană de mătase de porumb. Mix all together in 2 quarts of water. Se amestecă în cred că e 1,5 litru de apă. 1,8 litru de apă. Boil for 5. Oh, what happened there? Okay, boil for 5 minutes. Se fierbe timp de 5 minute Drink half a cup 3 times daily. și se bea jumătate de cană de 3 ori pe zi. And that's going to help you to urinate. Asta vă va ajuta să urinați. Now, exercising is extremely important. Exercițiul fizic este foarte important. When you're exercising, Când faceți exercițiu fizic, especially walking, în special plimbări, you're actually exercising the prostate gland too. și prostata face exercițiu fizic. Benefits of exercise like walking vigorously for at least 30 minutes each day. S-au observat beneficii la a face plimbări sau a merge pe jos în ritm mai alert de timp de 30 de minute pe zi. This cannot be stressed enough. Și acest lucru încă nu putem să înțelegem cât de important este. Another exercise that helps to massage the prostate should be performed twice daily. Un alt exercițiu care ajută în a masa prostata ar trebui făcut de 2 ori pe zi. It's like a Kegel exercise for men. Ca niște exerciții Kegel pentru bărbați. Lie on your back
Te pui pe spate, pull your knees up toward your chest, îți tragi genunchii înspre piept, then press the soles of your feet together. apoi apropii tălpile picioarelor And unele low- de altele, Lower the legs as far as possible. Lower the legs down. Put the legs down. Like și să pui picioarele jos cât de mult posibil, să lași picioarele în jos. and repeat 10 to 15 times. Se repetă de între 10 și 15 ori. All right. Now this is good for the prostate. Acest tratament este bun pentru prostată. Saw palmetto. Palmier pitic, Take 1 tablespoon of saw palmetto oil daily. se ia o lingură de ulei de palmier pitic în fiecare zi. Take 40 drops of saw palmetto extract 3 times daily in juice. Sau 40 de picături de tinctură sau extract de palmier pitic de 3 ori pe zi în suc. It is a powerful herb to take for Este prostate o cancer. plantă foarte puternică pentru prostată. Deci o lingură de ulei de palmier pitic pe zi sau 40 de picături de extract de palmier pitic de 3 ori pe zi în suc. Now you're feeling pain, you can do something like this. Dacă ai dureri, poți face următorul exercițiu. A sitz bath. Următorul tratament, o baie de șezut. Okay, a sitz bath is a plastic tub that fits over the toilet and can be filled with water, or it can be, you can just use a large plastic tub, just a large plastic bin. Puteți folosi un lighean puțin mai înalt, un lighean de plastic, And you're sitting in warm water for 15-20 minutes. și vă așezați cu șezutul în apă caldă timp de 15-20 de minute. This can provide relief from the discomfort from the prostate, Acest tratament poate aduce calmare în disconfortul dat de prostată, hemorrhoids, hemoroizi, stomach cancer, cancer la stomac, anal fissures, fisuri anale or bladder sau problems. probleme cu vezica urinară. This can be done by sitting in a bathtub, half filled with water, Deci acest tratament se poate face stând în cada de baie umplută până la jumătate cu apă, but using a plastic cyst bath that fits over the toilet is often more convenient for hemorrhoids, but a bathtub is best for prostate problems. dar a folosit și este un lighean special care se pune pe toaletă pentru băi de șezut. Acesta este mai indicat în cazul hemoroizilor, dar cada de baie este mai bună pentru problemele de prostată. Okay, and this is how the package looks, Așa arată ligheanul respectiv and this is how you put it over the toilet. și se pune peste toaletă. Okay, or you could use a bucket and sit in it like that. Sau se poate folosi un alt recipient în care să te poți așeza. Okay, now 20 minutes to do the sitz bath. Ai nevoie, You can de, use 20. ai nevoie de 20 de minute pentru a face acest tratament. It can be purchased from any drugstore chain for about $10. I'm not sure how much that will be here. Yeah, I'm not sure we find it here. You may not find it? Well, you can use a bucket. Deci puteți folosi orice găsiți și considerați că este bun, nu neapărat ligheanul respectiv special pentru toaletă. So I'll just keep on going because I think they understand how to use this thing. Let me move on here. Now, salt glow. Masaj sau frecție cu sare. Put Epsom salt Puneți sare Epsom sau sare amară in a pail and add little water to make a paste. într-o găletuță sau într-un recipient mai mic și adăugați puțină apă pentru a face o pastă. Then rub over the entire body and face. Apoi se frecționează pe tot organismul, inclusiv pe față, And then rinse off. după care se clătește. Usually when I do this, De obicei, când fac acest tratament, I will have the man stand in the tub îl pun pe pacient să stea în cadă, with no shirt on fără tricou, fără maieu, and just in his underwear. doar în lenjerie. Then I'll take that pail, put some Epsom salt in it, and put some water in it. Iau niște sare Epsom, adaug niște Epsom salt, water and Water and Epsom salt together.
Sare Epsom și apă, le Not- amestec puțin, Not too much water, nu foarte multă apă, because you're making a paste. pentru că vrem să fie așa ca o pastă. Now, if you don't have Epsom salt, you can use regular salt. Dacă nu aveți sare Epsom, puteți folosi sare normală, dar să fie mai grunjoasă. The idea is that you're using something rough to rub against the skin. Ideea este să folosești ceva care este dur pentru a fricționa pielea. And you could begin at the legs, Poți începe de la picioare and you're rubbing up toward the heart. și mergi în direcția inimii. If you're at the arms, Dacă faci la mâini, you're rubbing toward the heart. atunci masezi în direcția inimii. You are trying to increase circulation in the person Prin aceasta încerci să crești, să stimulezi circulația. while cleaning off the dead cells of the skin, the largest organ of the body. În același timp, curățând celulele moarte sau pielea moartă de pe corp. And so you're doing the whole body, the neck, the face, everything. Deci se fricționează tot corpul, fața, gâtul, tot. This is going to feel great to the person. Pacientul se va simți foarte bine. And also when you finish, if you do this on somebody, your hands are going to feel like baby's hands. De asemenea, dacă tu aplici acest tratament, când ai terminat palmele, pentru că tu ai făcut tratamentul, palmele în palmă vei avea piele ca pielea de bebeluș. So while you're cleaning off the waste and blessing someone else, Așa că în timp ce tu îl cureți pe altcineva, fiind o binecuvântare pentru persoana you're respectivă, going to be blessed as well. și tu vei fi binecuvântat. Okay. Fever bath. Baie fever. You want the fever bath to increase your temperature, if possible, to 103, that's Fahrenheit, we need to find Celsius. I think it's 37 to Celsius. So 103, it's going to be 37 something, I think. Am I right? Let's see. 103. 39. Go ahead. În această baie fever este de dorit ca temperatura, dacă este posibil, să crească până la 39,4. All the world uses Celsius. Toată lumea folosește măsurarea în grade Celsius. I'm sorry, we Americans got to make it hard. and Îmi use pare Fahrenheit. rău că noi americanii vă facem viața grea și folosim Fahrenheit. All right. So you want to get it up to that point Deci temperatura să ajungă până la 39,4 and let it stay that way for 5 minutes. și să rămână la acest nivel timp de 5 minute. Then take a cool shower Apoi se face un duș rece. and do 3 times weekly. Acest tratament se face de 3 ori pe săptămână. Now, when you're doing this, the person is laying in the tub, Când faci acest tratament, persoana stă așezată în cadă. and they have just, if it's a man, of course, he has nothing on his body here, but he just has his shorts on. Dacă este vorba de un bărbat, nu este îmbrăcat cu nimic în partea superioară, are doar lenjeria And intimă. you're starting with warm water in the tub, Începi cu apă caldă în cadă and you gradually increase it at, the temperature till it gets warmer and warmer. și treptat crești temperatura apei până se încălzește tot mai mult. What we would do is, we have a big pots on the stove, boiling water. Noi avem niște oale foarte mari pe aragaz cu apă fierbinte And so we would take that water și luăm acea apă and pour it in the tub. și o turnăm în cadă, Be careful not to pour it on their skin. dar aveți grijă să nu turnați apa direct pe Okay. piele. Now, at the same time, you want to have some cool water in there În același timp ar fi bine să aveți și niște apă rece, so they can gradually get used to that heat. pentru ca, deci, la început să fie și niște apă rece ca să se obișnuiască treptat cu temperatura. Now, before you do it, you take the temperature before they begin. Dar înainte de a începe tratamentul, îi măsori temperatura You la write început you write it down. și scrii temperatura. Ce And temperatură and you are? write down the time in which you did that. Scrii ora și temperatura. Okay? Now, maybe 3 minutes or every now and then, you take the temperature again Cam în 3-5 minute verifici din nou temperatura and you write it down again. și scrii, notezi din nou pe foaie. You have to monitor their temperature. Trebuie să monitorizezi temperatura. Another thing is, you want to take
a rag. You want to take a, well, let me just come back here. You want to take a rag Luam un prosop mai mic sau and o you want to bucată de material have it in a bucket with ice water. care să fie ținută într-o găleată cu apă cu gheață, And you wring it out se stoarce and you place it on their forehead. și se pune pe fruntea pacientului. You want to get the body heated up, Organismul, trupul ar fi bine să se încălzească cât mai mult, but you don't want to fry the brain. dar nu vrei să prăjești creierul. So you keep that brain cool. Așa că creierul trebuie să fie ținut la o temperatură mai joasă, să fie rece. Also, you can have a cup of cold water for them to sip on. De asemenea, să ai și o cană cu apă rece din care să bea. Not to just drink a whole lot, because then they got to get out of the tub and go urinate. Nu să bea foarte mult, ci doar să soarbă din când în când, pentru a nu fi nevoie să meargă la toaletă. Then you have to begin the whole process all over again. Apoi va trebui să începi acest proces din nou. So you're monitoring them. Dacă mergi la toaletă, trebuie să începi procesul din nou. Așa că trebuie monitorizat. So when it gets to 39.44 Celsius, Când ajunge la 39,4 grade, you want to try to keep them there for about 5 minutes. încerci să menții această temperatură cam 5 minute. And after that, După aceea, you need to bring that temperature down. trebuie să începi să scazi temperatura. So what you do is, you don't put any more hot water in there. Așa că nu mai pui deloc apă fierbinte în cadă, You begin to put cold water there. ci începi să pui apă rece. Do not pour the cold water on their head. Să nu turnați apa rece pe cap, You can cause a bad reaction. pentru că poate avea loc o reacție foarte And negativă. in some cases, if you need to get their temperature down right away, because sometimes it's going to climb, În unele cazuri, dacă e nevoie să scazi temperatura rapid, pentru că uneori crește prea mult, you pour the cold water on the chest. atunci torni apa rece pe piept. And that should bring it down. Now, you got to continue to do that. Și acest lucru va scădea mai repede temperatura, dar trebuie să continui să scazi While you're still temperatura. taking the temperature. Să faci acest lucru în timp ce măsori temperatura. Now, when they come out of that, they're going to be weak. Când Oh, no, we run out of time. la sfârșitul tratamentului pacientul se simte slăbit, And so you have to help them out and come to the shower. așa că va trebui să-l ajuți pe pacient să-l duci la duș. The whole purpose of this is that you're making a fever. Scopul acestui tratament este să produci febră, So the body can burn toxins. pentru ca organismul să poată arde toxinele. You're forcing that to happen. Forțezi organismul să facă febră. Now, I'm going to try to go fast because we got about 7 minutes, but I need to get you this information. Vom trece mai rapid, mai avem doar puțin timp, dar vreau să vă spun aceste informații. Okay. You're going to have to do enemas on the person that has the prostate problem. Va trebui să faceți clisme persoanei care are probleme de prostată. Okay, one of the enemas that you want to do is a coffee enema. Una din clismele recomandate este clisma cu cafea. You can give them 5 times daily for 3 days, the first 3 days. Se poate face de 5 ori pe zi în primele 3 zile. Now, I won't go over right now because of time's sake what the coffee enema does. I believe Elder Wilson did go through that. Nu voi mai spune acum ce efect are clisma cu cafea, pentru că cred că fratele Wilson deja v-a spus câte ceva. Okay. Another thing is you can do an ice cold water retention enema. Un alt tratament ar fi o clismă de retenție cu apă foarte rece ca gheața. Okay, you want them to hold the cold water as long as possible. Indicat ar fi să țină apa rece cât de mult posibil în colon. Now, this is an alternative to, say it again, cryoablation, Aceasta este o alternativă la crioablație, that will not have the negative effects that come with that. și totuși nu are efectele negative ale acelui tratament. You see, the reason why the water is cold Motivul pentru care folosim apă rece is because when something cold goes up the rectum, este pentru că atunci când ceva rece intră în rect, the muscles immediately clench up. imediat mușchii se contractă, And so se you're strâng, exercising the prostate. așa că faci exercițiul la prostată. You're forcing it to do that. O forțezi să facă exercițiul. Lemon enema. Clismă cu lămâie. Use juice of 1 lemon to 1 quart of water. Se folosește sucul de la o lămâie în 450 de ml de apă, And that's going to stimulate a bowel movement. sucul de la o lămâie în 950 de ml de apă și asta va stimula tranzitul. Okay, you want to write this down. V-aș ruga să scrieți următorul tratament. These herbs are meant to attack
the cancer. Aceste plante au menirea să atace cancerul. Okay, you take all these herbs, Luați toate aceste plante, you boil them in water le fierbeți în apă for 5 minutes, timp de 5 minute, then add 64 ounces of blackstrap molasses, după care se adaugă melasă neagră și vă spun cantitatea imediat. 1 kg 800 de melasă neagră. okay, and you boil for 8 minutes. Se fierbe 1 kg 800, se fierbe timp de 8 minute, Then let it warm, se lasă caldă, strain it, se strecoară and take 1 ounce and 4 ounces of juice 3 times daily. și se ia 30 de mililitri în 120 de mililitri de suc de 3 ori pe zi. Okay, three parts of Partiaco bark. 3 părți scoarță de pau d'arco, Yes, this is a herb found in South America, o plantă găsită în America de Sud, which you can get easily. pudră, praf, se poate obține și la noi. And this is going to help with inflammation in the area. Aceasta va ajuta cu inflamația prezentă în zonă. Also, Partiaco hates cancer De asemenea, pau d'arco urăște cancerul and goes right after it. și îl urmărește, îl think- distruge. I think we may have some over there, is that right? Cred că avem chiar și aici. That's Partiaco bark. You can go look at it when you get a chance. Puteți să vă uitați. E cumpărată din România, deci se găsește și la noi. Okay, 3 parts of chaparral. Do you have chaparral? No. Okay. Chaparral is found in the southwestern deserts of the United States. Chaparral, scrie caparal. Where do you find it? The deserts in the United States. Planta aceasta este din deșertul Statelor Unite. Okay, it is antibacterial, antifungal, Este antibacteriană, antifungică and it is another one that hates cancer. și de asemenea și ea urăște cancerul. Echinacea, Echinacea, one of the best things you can use. unul din cele mai bune plante pe care le-ați putea folosi. It helps boost the immune system, Ajută la întărirea sistemului imunitar, okay? Because it's the immune system that's going to fight the cancer. deoarece sistemul imunitar este cel care luptă împotriva cancerului. Now, astragalus. Astragalus. Well, first of all, echinacea is originally in the plains, the Great Plains of the United States, but you can get it here. You have echinacea here. Okay. Astragalus, Astragalus. 3 parts of that. Deci, până acum, din toate, se pune câte 3 părți. Now, do you know what a part is? Știți cât reprezintă o parte? Okay, a part is any whole size that you want to use. De exemplu, să spunem că îți alegi tu o anume cantitate. For instance, if you say, I'm going to use 1 tablespoon, Să spunem, de exemplu, că unitatea de măsură este o lingură. that's going to be 1 part. Asta este o parte. If you're going to say, I'm going to use half a tablespoon, Dacă spui, voi folosi jumătate de lingură, that's half a part. asta atunci înseamnă jumătate de parte. So you decide what that is. Așa că voi hotărâți cantitatea pe care vreți să o luați ca și unitate de măsură. Da. Da, explic acum. For these, I would use tablespoons. Pentru acest amestec eu aș folosi ca măsură lingura. Deci o lingură, o parte. Okay. Now, chitek, I always have problems with that. That's pronouncing that, but that's another good herb. Shiitake And periwinkle. și brebenoc sau saschiu. Saschiu. Okay. Let me tell you about astragalus a little bit real quick. Să vă spun ceva despre astragalus. It's absolutely amazing. E foarte bună. Okay. We gotta close. 3 minutes, he said. Look, what it does is this. It actually tells the immune system where the cancer cells are. Astragalusul îi spune sistemului imunitar unde se află celulele canceroase. It's like a spy E ca un spion against cancer. împotriva cancerului. Tells you where the infiltrators are. Unde îți spune unde este cine s-a infiltrat și unde e.
and then the immune system goes and attacks it. Apoi sistemul imunitar merge și atacă. These herbs are amazing. Aceste plante sunt uimitoare. Beta-carotene, Beta-caroten. I'll give you the information. We're running out of time, but you need to do that. I can give you this. You want to do a bowel cleanser? Să facem și o curățare a intestinului și rețeta a fost prezentată ieri. You want to take senna, 3 capsules of senna every other day with the psyllium husk. 3 capsule de sena la fiecare 2 zile împreună cu psyllium. Okay, there's 1 tablespoon and 4 ounces of juice. You shake well and you drink it right away. O lingură de psyllium în 120 de ml de suc se amestecă bine și se bea imediat. Because it gets thick and turns to a gel. Pentru că se îngroașă și devine gelatinoasă. Now I'm not going to stop right here, but I'm just going to say one word for zinc. You want to make sure that zinc is a part of your prostate cancer program. Trebuie să te asiguri că parte din programul pentru cancerul de prostată este și zincul. It's a whole list of wonderful things that zinc does for men. E o listă întreagă de lucruri pe care zincul le face în organismul bărbatului. Flaxseed is another thing. Semințele de in, de asemenea, And Pygium africanum. Pygeum africanum. Okay? Now, do you have a question? I thought somebody had a question there. Let me just move on here. Now, here's your program here. Și acesta este programul în Foarte cancerul de prostată. You want to eat a handful of pumpkin seeds daily. O mână sau un pumn de semințe de dovleac în fiecare zi. Pumpkin seeds is excellent for the prostate. Semințele de dovleac sunt foarte bune pentru prostată. Drink at least 2 quarts of water daily. Să beți cel puțin 1,8 litru de apă zilnic. Rub a half a teaspoon of progesterone cream over the testicles 4 times weekly. Fracționați cu jumătate de linguriță de cremă cu progesteron pe testicule de 4 ori pe săptămână. Now, you know, progesterone is more prominent in women. Progesteronul este mai des întâlnit la femei. Men have some, Și bărbații au o anumită cantitate, but you're using this to regulate the testosterone. dar folosim progesteronul pentru a regla nivelul testosteronului. Okay, I'm just going to go over this. I'm just going to say this because I know you got to close. You want to use vitamin B3, vitamin B12, vitamin C, beta carotene, vitamin E, vitamin F, all these different things, and we have the dosage for you. If you need the information, come get it Come get it from me, okay? Sunt recomandate vitamina B3, vitamina B12, vitamina C, beta-caroten, vitamina E, vitamina F și alte substanțe și produse. Dacă vreți să le aflați, vă pot da lista întreagă. So in short, by Pe God's scurt, grace, prin harul lui Dumnezeu, prostate cancer can be defeated cancerul de prostată poate fi învins with the help of Jesus. cu ajutorul lui Isus. Let us pray. There are some questions. Răspundem și la întrebări? Oh, I thought you wanted to end fast. Sorry, I'm sorry. I thought that's what the note was about. Could you go back a little bit? No, this one, this treatment. Repeat the treatment once again. What do you do? Do you put all this mixture Okay. in water? Yeah. Okay, So what you do is, all this without this? well, you take these herbs Deci, plantele acestea din listă in powder form se folosesc sub formă de pudră sau praf and you put them in water și se pun în apă. Deci, amestecul se pune în apă. and you boil them for 5 minutes, Se fierbe timp de 5 minute, stirring the whole time. învârți în tot acest timp. I should have added that in there. I'm sorry about that. Ar fi trebuit să menționez acest lucru, îmi pare rău, îmi cer scuze. Then you add 64 ounces of blackstrap molasses. După care adăugați 1,8 litru de melasă neagră And you boil for 8 minutes. și se fierbe timp de 8 minute. So remember, you first boil them for 5 minutes. So, in how much water do you put this? And how much water? I would say, let me see here. Oh, it You depends can on the use- parts. It depends on the parts, yeah. I mean, Does it need to be very liquid? it doesn't need to be very, oh, that's a good question. You want to make it not overly thick, but not too liquidy. Deci, now I will explain from the start to the end. Okay.
Deci se iau aceste plante, se amestecă în părțile în care doriți, deci 3 părți, dar să fie în cantitatea dorită, se amestecă plantele, se pun în apă, dar să nu fie foarte lichid și nu foarte gros, depinde câtă cantitate de plantă folosiți, dar să nu fie nici lichid, nici gros, după ce fierbe 5 minute, se adaugă 1 litru 800 de melasă neagră, se fierbe alte 8 minute. Now I want to go ahead. Se lasă caldă, după care se strecoară și se ia 30 de mililitri în 120 de mililitri de suc de 3 ori pe zi. 30 de mililitri în 120 de mililitri de suc de 3 ori pe zi. Now, it doesn't taste good at all, Nu are gust bun deloc, but you still got to do it. dar trebuie să o faceți. I'm doing something like this right now. Eu urmez un astfel de tratament chiar acum. And I was told, Marlowe, put honey in it to make it taste good. Și cineva mi-a spus, Marlowe, dar pune niște miere în ea ca să aibă un gust mai bun. And I said, no, I'm going to suffer. Și am spus, nu, o să sufăr. Yeah, there are 3 questions. Okay. Care sunt cauzele erecției rapide? De ce nu pot menține erecția în timpul actului sexual mai mult timp? What are the causes for a quick erection? Why can't I hold an erection during intercourse for longer? Okay, that's a good question. Este o întrebare bună. As men get older, these things happen. Pe măsură ce bărbatul îmbătrânește sau înaintează în vârstă, acest lucru este normal să se întâmple. The first place you want to look at is your diet. Primul lucru pe care ai vrea să-l analizezi este alimentația. Do you have a diet of high fats? Ai o alimentație bogată în grăsimi? Now, the key to an erection Elementul cheie pentru o erecție is good circulation, este o circulație bună. because it's the blood that's causing the erection. Pentru că sângele este cel care produce erecția. So you have to have good, clean blood vessels. Așa că trebuie să ai niște vase de sânge bune, curate. Okay, so one thing that you can do for that is eat flax seeds every day. Un lucru pe care l-ai putea face, l-ai putea aplica, este să mănânci semințe de in în fiecare zi. Avocado is very good Avocado este foarte bun to help with that. pentru What else? această problemă. Some of the things we mentioned here, flaxseed, avocado. Oh, one of the best things that you can do to help you there is to drink pomegranate juice. Unul din cele mai bune lucruri pe care le-ai putea face pentru a te ajuta este să bei suc de rodie, Garlic. usturoi, And take some of these particular herbs, saw palmetto. și ia unele din aceste plante, As a matter of palmier fact, pitic. we actually put together a male tonic. De fapt, noi chiar am creat un tonic pentru bărbați And all of those different herbs, like saw palmetto is in there. și am pus tot felul de plante, cum ar fi palmierul pitic, Some of the herbs we mentioned, unele din plantele pe care le-am menționat and many others. și multe altele. And this will help to boost testosterone Acesta va ajuta să crească nivelul testosteronului and give you energy. și îți va da energie. It would not only help you to to get an erection and hold it, Nu te va ajuta doar să ai o erecție și să o menții, but it'll help you to last longer. ci va face ca aceasta să dureze mai mult. If you want the ingredients for that male tonic, we can try to get it to you. Dacă vreți ingredientele pentru acest tonic pentru bărbați, o să încerc să fac rost de ele. So it really can help. So that you want to eat those things. And you remember when I said flax seeds and stuff, what I'm really saying is you want to eat things high in the omega-3 fatty acids. Când vă spuneam despre toate aceste lucruri pe care să le consumați, semințe de in, avocado, trebuie să fie produse bogate în uleiuri omega-3. Now, here's one more factor to that. Și încă un factor. If you're having problems with holding an erection, Dacă ai probleme în a menține o erecție, it can create a mind block. aceasta poate crea un blocaj mental. So now every time you go and get ready to get together with your wife, Și de fiecare dată când ești gata să ai o relație cu soția ta, you may get nervous. I hope I can hold on. I hope I can do it. începi să ai emoții. I hope I Sper can. să reușesc, sper să
menține erecția, Right, because a man naturally wants to please his woman. pentru că în mod natural bărbatul dorește să satisfacă soția. And so you have to pray that you don't get a mental block, because you can take the herbs and they can work, but then your mind Și stops you from getting the trebuie erection. să te rogi ca să nu ai un blocaj, pentru că poți să iei toate aceste plante, totul poate să fie în regulă, dar mintea ta poate să te blocheze. It happens all the time. Se întâmplă tot timpul. I remember there was a man who came to me Îmi amintesc că a venit un bărbat la mine and he told me, și mi-a spus, he told my wife and I, mi-a spus mie și soției mele, that he really wanted to leave his wife. că chiar voia să-și părăsească soția And he was a Christian. și era creștin. And he admitted it's because he was looking at other women. Și a recunoscut că era din cauza că se uita la alte femei And they were more beautiful than she was. și erau mai frumoase decât soția lui. So I said to him, Și atunci i-am spus, if you go and cheat on your wife, dacă tu mergi și o înșeli pe soția ta, I'm telling you today, astăzi îți spun, I said, verily, verily, I say unto you, adevărat îți spun, you're not going to be able to get an erection with that other woman. nu vei putea avea o erecție cu cealaltă femeie. And his mom, he said, oh, why did you say that to me? Și m-a întrebat, dar de ce mi-ai spus asta? I made him scared to cheat on his wife. I-am făcut să fie teamă să-și înșele soția. So your mind is powerful. Mintea este puternică. Okay. Ce se face în cazul în care cancerul la prostată a înaintat, a evoluat și sunt deja metastaze osoase și metastaze limfatice? What can you do if the prostate cancer evolved Metastasized? and is already metastasized in the bones and in the lymph? Yeah. What you do is you do the same protocol. You may want to add some other herbs, Faci același protocol, poate ar fi bine să adaugi și alte plante. because cancer is cancer. Cancerul e cancer. And these are cancer-fighting herbs. Și acestea sunt plante care luptă împotriva cancerului. So you would do, you can use the herbal chemo Așa că poți folosi chimioterapia cu plante. and follow the same protocol. Rețeta este în carte și să urmezi același protocol. Yeah. Era aici un bilețel pe care se spunea că s-a vorbit foarte mult, s-a prezentat boala mai mult teoretic și unde sunt tratamentele. Cred că s-a scris bilețelul înainte să se prezinte tratamentele. La o persoană de 79 de ani, dacă un testicul e mai mare cât oul de gâscă față de celălalt, este risc de cancer? Erau, mi se pare, 4 întrebări aici. Dar în cazul metastazelor ajunse la oase în cancer de prostată, după 3 rânduri de chimioterapie, mai are vreo speranță? Inflamarea canalului urinar fiind operat cu laser, laparoscopii, poate cauza cancer. Are dureri de spate la șale. For a person of 79 kilos, it's like you have 79 kilos. about your weight. My weight. Yeah. Okay. Let's say it's your weight. If a testicle is bigger than the other one, is like an egg, the size of an egg, is there a risk for cancer? But in the case of metastasis to the bones in prostate cancer after 3 rounds of chemotherapy, is there any hope? Is there any hope left? Okay, the first thing, if one of the testicles is larger than the other one, is there a problem? Is there a risk for cancer? Dacă există un risc de cancer dacă un testicul este mai mare decât celălalt? And the answer is no. Răspunsul este nu. No, there's some that were born with one testicle not descended. Some men are born with one testicle not descended. La unii bărbați, unul dintre testicule chiar nu a coborât, And later chiar on- din naștere. Yeah, and later on they get operations where they pull it back into the scrotum. Mai târziu chiar se fac operații pentru a coborî testiculul în scrot And it's smaller than the other one. și acesta este mai mic decât celălalt. That's all it means. It's just smaller than the other ones. Doar atât. E mai mic decât celălalt. If you're doing the right thing with your body, Dacă, following the 8 laws of health, dacă aplici toate cele 8 legi ale sănătății, you shouldn't have a problem. nu ar trebui să ai nicio problemă. And you shouldn't have a problem with having children either.
Și de asemenea nu ar trebui să ai probleme în a avea copii. I know many cases like that. Cunosc foarte multe astfel de cazuri. What was the other one? If the cancer metastasized to the bones, is there any hope left after 3 rounds of chemotherapy? Well, if you still have, this is what I believe. If you still have breath, Dacă cât încă respiri and Jesus is still in the most holy place, și Isus încă este în Sfânta Sfintelor, there's hope for you. atunci există speranță și pentru tine. Hopefully, you would have realized that 3 rounds of chemotherapy is not going to help. Sper că ți-ai dat totuși seama că 3 rânduri de chimioterapie nu te vor ajuta foarte mult. I think you should try God's way. Cred că ar trebui să încerci metoda lui Dumnezeu. There's hope for you. Există speranță pentru tine. That's all. Thank you.